În tumultul vieții moderne, unde zilele par să se deruleze una după alta, într-un ritm frenetic, ne pierdem adesea în detalii și uităm să privim imaginea de ansamblu. Bucuriile vieții nu rezidă în marele succes sau în realizările materiale pe care le strângem. Ele se află în capacitatea noastră de a privi cerul și a aprecia libertatea de a ne ridica din pat în fiecare dimineață. În posibilitatea de a visa la un viitor și de a face alegeri libere despre cum să ne trăim viața. Bucuria vieții stă în trăirile simple, în aroma cafelei de dimineață sau în râsul contagios al unui prieten. Se ascunde în locul pe care îl numim acasă și în vocile celor dragi care se bucură să ne audă. Este în speranța care ne alimentează visurile și în libertatea de a începe fiecare zi ca pe o nouă aventură. Vieții îi plac lecțiile, iar fiecare zi este o oportunitate de a învăța ceva nou, de a întâlni oameni noi și de a ne extinde orizonturile. Dar, poate cel mai important, bucuriile vieții stau în conștientizarea faptului că avem un suflet viu, dependent de iubire. În viață, este ușor să ne lăsăm copleșiți de griji și de rutină, uitând să apreciem frumusețea și simplitatea momentelor care ne fac cu adevărat fericiți, să ne amintim să ne trăim viața cu bucurie, să apreciem libertatea și să dăm valoare iubirii, acestor piloni care susțin esența ființei noastre. Zâmbiți și bucurați-vă de viață, pentru că ea este un cadou neprețuit, plin de momente mici, dar semnificative, care ne îmbogățesc existența.